capitolul 4 și vom citi un verset. Deci Faptele Apostolilor, capitolul 4, versetul 12. Cine are Biblia, 1059 pagina. Și citim Faptele Apostolilor, capitolul 4, versetul 12. În nimeni altul nu este mântuire, căci nu este sub cer niciun alt nume dat oamenilor în care trebuie să fim mântuiți. Puteți să luați loc. Binecuvântat să fie bunul Dumnezeu. Amin. Iată că cu ajutorul Lui am ajuns astăzi, noiembrie 25, 2021. Astăzi, în America se sărbătorește Ziua Mulțumirii, iar noi, ca drept mulțumire către bunul Dumnezeu, avem această conferință a credincioșilor din nordul Californiei sau, dacă vreți, o adunare frățească în acest oraș, Oroville. Această adunare numită Maranata. Zic, bine ați venit să ne bucurăm împreună în Domnul Iisus Hristos. Subiectul pentru această adunare sau pentru timpul care petrecem înaintea lui Dumnezeu este despre mântuire. Și bunul Dumnezeu să binecuvinteze pe toți care vor lua cuvântul. Amin. Amin. Închide.